Unul din frații mei, cel mai mare dintre frații mei, putere. Când spun putere, omul e lotul ăla puternic care știe toată România. Așa. Îmi scria mie și mai vorbeam cu el la telefon. Ce faci, frate, cu tare? Că băi, frate, mi-am aici un nebun. Îi mai dau de milă că e băiat amărât, nu știu ce, pe secția 4 aici și așa. Unul Costeluș. Bă, ascultați ce vă spune fratele vostru, dacă nu-mi prin cuvânt, să moară familia mea dacă vă mint. Îmi pare că nu mai am scrisorile alea să le citesc, să vedeți și voi. Ferească Dumnezeu, Serine, Doamne ferește, frate. Și ce crezi, mâncați-ți frătul tău? Auzeam și eu de la frate, mă, Costeluș, un copil amărât care lătra pe gratii pe astea. Mă rog, era nebun. Nu era Smart 2, mai înțeles? Sau un brișcar, cum zice lumea pe aici. Nu a fost nimic. Acum vine niște amărâți de ea de la ei. Dom'le, suntem nepoții lui Costeluș. Zic, care Costeluș? De la Clejan. Întreb pe frate-mi, că suntem veniți de la Giurgiu. Sunt pe frate-mi, cum am luat eu legătura cu el. Da, frate-mi, cu tare. Ați înțeles? Da, și voi, tatapuri, să ascultați poveștile adevărate, nu minciuni. Vă rog eu frumos să vă trăiască copiii voștri. Inimioară de membru și tap-tapuri. Dar tot vorbim de adevăr aici. Bă, zic, și mâine așa trece timpul, în fine. Ajung și eu la penitenciarul Giurgiu. Să moară toată familia mea, dacă îl văzusem în viața mea, nici dacă era frun mare, wow, pe pușcărie, cum spune proștii ăștia pe aici care calește vrăjeala lui, era un nimeni, no-name-uri. Vă spune fratele vostru. Ajung pe penitenciarul Giurgiu, ca orice om, ca orice deținut cum este acolo, toate bune și frumoase, îmi cumpăr eu niște telefoane de pe la Petre Geamănu. Na, omul era forța pe telefoane, el, Preda, nu Eugen Preda, vărsul care are mandatul mare, Aurel. Cine mai avea telefoane? Era Foreman, de la Progresul, cu mătru Foreman. Și îți dai seama că imediat s-a rezolvat, mi-a trimis telefoane. În fine, ca fiecare, azi așa, mâine așa, bine, trece o perioadă, un an. Nu auzisem de Costelușul ăsta de la Clăujan, nu l-am văzut. Acum am mâncat sfătul vostru, am avut eu niște discuții pe la PNT-ul Giurgiu pe acolo, mafios de ăștia bani, măi, erau făptași față de gunoiul ăsta. I-am bătut pe ei, cum i-am făcut eu acolo, în fine, banc, se întâmplă, m-a spart garda cu bătaia. M-a luat mâncava și cu la voastră părinții ăștia mascații, m-a băgat pe patra și ies la curtea de aer. Mi-aduc aminte, era Eugen Preda și era Relu Constanțeanu. Relu Constanțeanu nu știu cine îl cunoașteți pe Relu Constanțeanu. Raisa, ai fost tu acolo să știi? N-ai fost. Una peste alta, fraților, ieșind eu la aer, cum era pe secția 4 sus, Costelușul ăsta era într-o curte de plimbare și acolo în curtea aia de plimbare cunoșteam pe doi frați, dar unul dintre ei era acolo. Și mă vede sus pe patra. Cristi, ce cu tine pe patra? O, te pup, frații Văduva, al de Cornel Văduva și Țicu. Din garda veche ăștia, cunoscuți și respectați pe multe pânări. Ce-ți fac, mâncați și cu lăta cu tare? Bă, pe tine te-a bătut mascații, băgame și cu tare. Acum, eu când vorbeam cu Cornel Văduva ăsta, Costeluș era strigat la mine. Băi, n-auzi, bă. Și zic, cine dracu ești tu, bă, măscăriciule, de spui, bă. Că, bă, ce pula mea vorbește așa și te plimbi, mă, du-te, dracu. Și n-am, ai înțeles? Bă, du-te, dracu de bulangiu, dracu de bulangiu. Știam eu cine e el. Că stai că ți arăt eu pe toată apa, ce să-mi faci, mă, să-mi suși pula? Mai înțeleg ce zic? Să-mi suși pula și tu și cine vrei tu. În fine, trece povestea, mă duc la cameră. El, no-name-ul ăsta care bea
care a băut urină și pipi, mă înțelegeți? Nu vezi mesajul Cristi? Ce mesaj, Ionuțe? Hop, strigă la mine Biță. Biță nu-i mort, mai este și el pe TikTok-cele astea pe aici. Că băi, Cristi, bă, frățiorul meu, vezi că te-ai luat un tovarăș de-al meu. Nu era Lachi atunci, nu era pe... Ați înțeles? Care mă tovarăș tău? Costeluș, care Costeluș, mă? Eu credeam că e Costi Litrașcu. Costi Litrașcu era prieten cu mine, că eu mai cu telefoane, cu alea, mă înțelegi? Eu eram pe partea asta cu câmpul sau nu? Nu, pe interior. Și Costi Litrașcu era la 7-8 camere de mine. În fine. Nu mă mint, eu eram pe partea cu câmpul. În fine. Da, și voi tap-tap-uri dacă vreți să mai povestim adevărul, vă rog frumos. Dacă nu, închid și nu mai vorbesc nimic. Se întâmplă ceva ciudat. Dați tap-tap-uri și dați și voi inimioare de membru, vă rog eu frumos. Apăsați acolo pe inimioară, la profil, și dați și voi inimioare de membru. TikTok Community, mulțumesc frumos și la toți ăștia care ați fost alături. Ți le filtrează TikTok-ul mesajele, nu știu cum să... Nu știu, da. Și cum vă spuneam, fraților, mulțumesc, Nenicule. Îți dai seama că, bă, ce faci tu intervenții, gata, mama ia și cu Bița asta, știi? Ești la el, mă, te bați cu mine, care vrei, cu tare. Acum Bița strigă la unul din frații mei, că uite, bă, ce are cu mine, nu știu ce, că nu știu cum, că pe dincolo. În fine, plângăcea de astea și după TikTok. Eu nu știam și nu știam de fapt că ăsta era șmecherul României, care îl vede mafiotul ăsta după chiștoace. Te pup, Mihăiță, te pup. Te pup să-ți trăiască nevasta și tu ce iubești. Știu, Mihai al meu, fratele meu, Alexandra, știu. Ce crezi, mâncați sfătul tău? Toate bune și frumoase. Mă rezolvă situația, ies de acolo după a patra, mi se dă camera înapoi, în fine. Acum, fraților, ălea cursa specială pe Cristi Chira. Așa se întâmplă când ești nume mai cunoscut. Aud o poveste că unul Costeluș de la Clejan a fost bătută la curtea de plimbare, futută și muită și urinată la curtea de plimbare. Să-i moară familia, care minte fund cuvânt. Și vă spun și secția. Începe au, beu, deu. Cred că era D, că era invers. A, B, pădeu. Jos la curtea de plimbare. Cum știți voi, asta de exemplu este în stil pătrat, este penitenciarul Giurgiu, da? Și cum vii de la Giurgiu, de vii la sectorul vizită, pe colțul ăsta, e aia, care știți voi. Eu nu mint, mă, să moară familia mea dacă mint, dacă nu să-i moară lui ăla care minte. Da, și voi tap-tapuri, e cam puține tap-tapuri. Dacă vreți să mai auziți multe treburi. Ați înțeles? Din 10.000, păi... Tap-tapuri toată lumea, hai. Hai vă rugăm frumos, tap-tapuri. Hai, ca să vedeți și voi, lui cine îi dați voi valoare. Ăștia care îi dă valoare la un gunoi, aceeași valoare o aveți și voi. Ascultați ce vă spun eu, știți de ce? Pentru că aflați adevărul și ceea ce am spus eu, vă spune toți băieții care au fost acolo la pușcărie. Păi și tu îl denumești mie. Băi, ăștia care spuneți că am fost cu Costeluș și cu tare, înseamnă că ați fost categoria aia de sclavi. Voi n-ați fost șmecheri niciodată. Voi erați mopuri, mături, adică dădeai cu mopul, făceai masaje și erați categoria aia de gunoaie. N-aveați cum să fiți băieți sub nicio formă în viața voastră, vă spune fratele vostru. Mulțumesc, Tony Montana. Și pe lângă asta, nu știu, să mă ierte Dumnezeu. Nu știu, frate, care mă știe, mă știe. Și nu-mi place să mă dau eu ceea ce nu sunt. Dar să vă trăiască ce iubiți pe lumea asta. Ați văzut că de Cristi Chira, când s-a mai întâmplat, băieți, de pe la, a ieșit Dumnezeu să alerte.
Povestea cu mine, era Mândoi, care, uite, poate ați auzit, să vă dau o veste, a murit Mândoi de vreo 3 zile, meu să lerte. Pam, pam, te pup, fratele meu. Bagă și mie o inimioară de aia de membru, șefule, nu vreau cadouri. Că după aia să înțelege greșit, că am ieșit aici la Milogii și la Cerșeală, știi ce zic? Te pup, Mihăiță, te pup, să-ți trăiască nevasta și tot ce iubești și pe toată lumea. Dați voi distribuiri, faceți show-uri peste tot, la valoare, că asta înseamnă. Dați valoare la cine are valoare, mă. Nu dați valoare la ăia care, de exemplu, i-a băgat lumea pula în gură, s-a pișat pe el. Și nu am confirmat eu, confirmă oricine, mă înțelegeți? Și vă aduceți aminte și să contrazicea cu mine lumea care nu știe. Cum, domne, Costeluș, number one? Mă, unde number one? În paravane? Acum sunt eu niște tovarăși de-ai mei, care au fost și pe la minori. Costelușul ăsta, că ați văzut, a recunoscut și el că era un șobolan de câmp, micuț. Pe la minor mâncava și pula voastră, i-a băgat lumea cățelul în stomac. Înțelegi? Adică la supapă, i-a umblat la supapă, la minori. Acum știți cum e, că ei a deschis viitorul și acum a devenit și sugător. Mă înțelegeți? Bă, să-i moară familia care minte vreun cuvânt. Bă, mâncava și pula voastră, cum aș putea să-i scot eu vorbe la un om când omul ăla n-a fost așa? Sau invers. Am fost la Giurgiu. În 2000, stai că vă spun eu în ce an. 2009, da. În 2009 spre 2010 eram la penitenciarul Rahova, eram în cameră cu jurnalul sportivi, poate să confirme, și cu Bucilă, Gheorghe Bucilă, la Periculoși, pe Patra. Să moară familia mea dacă mi-i un cuvânt. Mi-a schimbat sistemul, mâncava sufletul vostru, m-a dat la GSR, grad sporit de risc, că bătusem eu niște șmecheri de ăștia, mă rog, nu dăm nume. Dar, mă rog, dacă vorbește vreodată șeful Cristi Chera, imediat le dau dosarele. Bă, ați uitat, v-am bătut, v-am făcut și v-am des, în fine. Și m-a dat la GSR, mâncava și pula voastră și m-a aruncat la penitenciarul Giurgiu. La penitenciarul Giurgiu a băgat un băiat cu mine în cameră, Robert Piticu, sau Robert alu Nuaci, ori el, ori altul. Mâncava și pula voastră, era pături penale, era cearceap de la penal, mă, era un frig. Cred că Robert Piticu l-am avut cu mine în cameră, ori încă, nu, Robert Piticu. Da, că și ăla, fii atent, Robert ăla Piticu n-a fost prost. Ăla a fost respectat între băieții alea și cum ai ajuns, mă, să fii tu cu ea? Ești prost la cap. Păi tu te compari cu Mircea Nebunul sau ăla sau alții. Adevărat vorbesc. Bă, hai să-i dăm ce al oamenilor, frate. N-ai cum să compari tu pe amărâții ăștia care toată viața au fost trăpași. De ce te înjură? Păi, pentru că le-am spus istoria, mă, frate. Ați înțeles? Eu sunt dezvoltatorul de dosare. Cutia Pandorei. Mă înțelegi ce zic? Ca să știți cum stați. Mulțumesc frumos, fraților ăștia care mi-ați dat inimioare de membru. Ideea este că puneți-vă și voi care sunteți băieți așa și care ați spus și voi, ați și voi un istoric frumos. Cum dracu dați voi la toate mizeriile astea să vă înjure de copii? Da, frate, știu, niște mizerii, niște WC-uri publice. Băi, vorbește, dar să aducă dovezi. Bă, să confirme și el că am fost eu ca el vreodată în viața. Bă, le-am să stea